Salutare, dragi prieteni! Astăzi am bucuria de a filma un nou video despre ultimele noastre concursuri care s-au desfășurat. Astăzi este 9 iulie. În Oradea, în România, avem parte de o zi frumoasă, cu temperaturi decente față de cele pe care le-am avut în urmă cu puțină vreme, în sensul că s-a mai răcorit, mai avem canicula pe care am avut-o. Și aș vrea să vă povestesc puțin despre ultimele două etape de maraton și de extrem pe care le-am jucat joia, respectiv vinerea trecută. Și am să încep invers cu etapa de Ciomutov, 720 de kilometri, o etapă caracterizată de un vânt puternic din direcția nord-nord-vest, care a făcut ca zona sudică a provinciei noastre să aibă primele sosiri și porumbei sosească destul de masiv pe zona sudică și mai greu colegilor din partea de nord. Noi fiind undeva la mijlocul zonei, ca să zic așa, am beneficiat de sosiri normale, dar condițiile meteo au făcut dificil câștigarea cursei, dacă pot să spun așa. Totuși, pe clasamentul interjudețean Bihor, Satu Mare, Sălaj, Maramureș, Bistrița, reușim să ocupăm locul 2, fiind învinși de colegul nostru de la Salonta, Sebe și Atila, pe care îl felicit. Următorul porumbel al nostru a fost pe locul 5, iar al lui Atila a fost pe locul 4, o similitudine interesantă, și am reușit să clasăm 12 porumbei din cei 23 pe care i-am angajat. Ea este femeia care ne-a adus această bucurie, 0,57. Este o femelă foarte frumoasă. Tatăl ei este masculul de la Cătălin Tudor, l-am mai prezentat, un reproducător foarte bun în crescătoria noastră, care ne-a mai dat porumbei de vârf, iar mama ei este o femelă, Eric Vermander, porumbei care își pun amprenta serios pe toate concursurile pe care le jucăm. Femelei a crescut prima pană, se pregătește să o arunce pe a doua. Este o femelă extrem de puternică. A clasat și celelalte două fonduri pe care le-a jucat și alte etape. Iar acum o pregătim pentru al doilea maraton, pentru Ciomutov 2, și sper și acolo să facă o figură frumoasă. Așadar, după ce v-am spus câteva cuvinte despre etapa de Ciomutov, 720 de kilometri, acum vom vorbi puțin de etapa de joia trecută, cu lansare de la Nordhausen, 940 de kilometri. După cum ați putut vedea, ambii porumbei, și acest mascul 0,15 și femela, sunt porumbei cărora nu le place să fie ținuți în mână, porumbei cu temperament deosebit. Așadar, am angajat la primul concurs de extrem peste 900 de kilometri, 6 porumbei, dintre care s-au întors 3, 2 frați și un mascul tânăr, care sincer nu credeam că va reuși să se întoarcă și totuși a reușit să mă surprindă într-un mod plăcut. El este 0,15, locul 51 pe concurs, locul 51 național, dacă pot să spun așa, și locul 16 pe județul Bihor, sosit în prima zi de concurs. Un concurs cu grad de dificultate ridicat, așa cum sunt de regulă concursurile în vestul țării. Aproximativ 50% din porumbei nu s-au mai întors. Cam asta se întâmplă în vest. Noi zburăm din Germania, porumbeii traversează munții Tatra, pleacă dintr-o zonă de câmpie, traversează munții Tatra, ajung în câmpia Ungariei, deci trec prin 2-3 tipuri de relief și prin minim 2 tipuri de climă diferită, cea de dincolo de munte și cea de dincoace. Asta pentru cei care urmăresc concursurile din zona noastră. Sora lui a venit următoarea, a doua zi de dimineață, și porumbeii sunt, cei doi porumbei au 75% sânge de la prietenii mei din Germania, prietenii noștri din Germania, familia Kip. Îl are în pedigre pe Golden Glory, un fiu din Golden Glory, care se dovedește un reproducător din ce în ce mai bun, și liniile de la porumbei de la Kip sunt combinați cu porumbei pe linia lui Ennis de la Franz Labeuf, porumbei Stichelbaut, bunica lui fiind chiar 0,50, care este și mama femelei 102, care a fost 15 național Berlin. Și dacă aveți curiozitatea să vă uitați pe paginile noastre de social media,
veți descoperi pedigreele porumbeilor care au performat la noi aici la Oradea, la Ciomutov și la Nordhausen, dar mai ales pedigreele porumbeilor care au performat în Germania săptămâna trecută. Dar despre Germania vom face un video separat, pentru că a fost din nou o experiență incredibilă acolo la Barcelona. Așadar, dacă te-ai uitat până aici, să știi că mai există un film interesant pe care îl filmăm tot azi, dar e dedicat special cursei Barcelona Internațional. Așadar, doi frați buni, mamă-tată, sosiți de la 940 de kilometri și care sunt pregătiți acum pentru următoarea etapă Stendal Național, o etapă de 950 de kilometri, unde îmi doresc din tot sufletul să facem o figură și mai frumoasă. Acestea au fost etapele de săptămâna trecută, nu pot spune de weekend pentru că s-au jucat în mijlocul săptămânii. Acum ne pregătim de o altă săptămână plină. Azi am avut un antrenament cu toată filiala Bihor la 100 de km. Mâine seară vom mai îmbarca o dată Toroxia Micloș antrenament, 100 de km. Vineri vom îmbarca porumbei pentru János Moria, 370 de km. Acolo vor merge câteva femele pe care nu le-am angajat la maraton, de care am decis să am multă grijă pentru că am văzut niște capacități la ele, despre care s-ar putea să vorbim în filmele viitoare. Totodată vom angaja acolo și porumbei care pleacă pe care îi pregătim pentru Berlin. Avem aici acasă 3-4 femele de un an pe care le-am angajat la maraton și nu le voi mai angaja până la Berlin decât la etape scurte. Marți îmbarcăm pentru Ciomutov 2 și joi, sper că nu greșesc datele, îmbarcăm pentru Stendal Național. Așadar, provocare, din ce punct de vedere? După cum vedeți în spate, am două voliere, una masculină, una femelă. Porumbeii sunt împreună acolo. Nu avem focus foarte mare pe etapa de 370 de km, dar cele două etape vor trebui pregătite în același compartiment. Sper că v-a plăcut ce v-am arătat, aștept părerea voastră în comentarii și vreau să vă mai rog ceva. Peste 60% din cei care ne urmăriți încă nu v-ați abonat. Și e atât de simplu. Doar cu un click și devii abonat la canalul nostru. De ce îți cer să faci asta? E foarte simplu. Vreau să creez, împreună cu echipa mea, cea mai frumoasă comunitate de iubitori de porumbei de curse din lume. Și pentru asta am nevoie să vii cu noi în comunitate. Și pentru a face parte din această comunitate, te rog să te abonezi la canalul nostru. Abonarea ta mă motivează și mai mult să-ți prezint filme mai interesante, mai frumoase, cu crescători renumiți, cu porumbei renumiți și, bineînțeles, ce se întâmplă aproape zi de zi în crescătoria noastră. Îți mulțumesc pentru asta și vă doresc succes tuturor. Țineți aproape!